sunt legal constituit de la ședința noastră de astăzi și spun atenție procesul verbal al ședinței ordinare din 26 septembrie. Dacă sunt discuții, dacă nu, cine este pentru aprobarea procesului verbal? Colegii din Ionae? La ordinea de zi ne solicităm aprobarea introducerea a două proiecte de hotărâri comunicate vineri. O să dau citire acestor două proiecte. Prima, aprobarea documentației tehnico-economică faza de ALI pentru obiectivul de investiții modernizarea Parcului Tineretului Credin, articolul 2. Aprobarea indicatorilor tehnico-economice a obiectivului de investiții modernizarea Parcului Tineretului Credin. 3. Aprobarea de linii generale al obiectivului de investiții modernizarea Parcului Tineretului Credin în valoare totală de 861.236 lei inclusiv TVA, din care construcție plus montaj 586.635 lei inclusiv TVA, articolul 4. Aprobarea susținerii de la bugetul local al UAT Huiedin a contribuției financiare proprii reversând cheltuieli eligibile în valoare totală de 305.574 lei, fără TVA, 712.270 lei. Din ce e compusă suma? Asta e de pe care din la care se adaugă TVA în cuantum de 63.559,65 lei. Și al doilea proiect de hotărâre, aprobarea implementării proiectului modernizarea Parcului Tineretului Credin, denumit în continuare proiectul, aprobarea, articolul 2, aprobarea ca cheltuielile aferente proiectului modernizarea Parcului Tineretului Credin să fie prevăzute în bugetul local pentru perioada de realizare a investiției în cazul obținerii finanțării prin Fondul European Agricol pentru Dezvoltare Rurală, conform legii. Articolul 3. Aprobarea suportării cheltuielilor de întreținere și reparație a investiției în modernizarea Parcului Tineretului Credin pe perioadă de 5 ani de la data efectuării ultimei plăți în cadrul proiectului. Articolul 4. Aprobarea numărului locuitorilor de servici de proiect, propus și caracteristicile tehnice ale proiectului, necesitatea și oportunitatea investiției cuprinse în anexă, care este parte integrantă din prezentul proiect de hotărâre. 5. Aprobarea desemnării domnului primar al orașului Iudin, Mircea Moroșan, pentru relația cu AFIR în derularea și implementarea proiectului modernizarea Parcului Tineretului Iudin. Articolul 6. Aprobarea angajării finanțării sumelor reprezentând cheltuielile eligibile aferente proiectului modernizarea Parcului Tineretului Iudin de către orașul Iudin. Articolul 7. Aprobarea și angajarea de către orașul Iudin a angajamentului că proiectul modernizarea Parcului Tineretului Credin nu este și nu va deveni generator de venit pe întreaga perioadă de implementare și de durabilitate a investiției conform prevederilor legislației și ghidului specifice programului de finanțare. Deci acestea sunt cele două proiecte de hotărâri, sunt realizate de către Comisie și pe care propunem să fie introduse pe ordinea de zi. Bună ziua! Haideți să supunem la votul introducerea celor două proiecte enunțate de domnul secretar pe ordinea de zi. Cine este pentru? În unanimitate. Să supunem ordinea de zi la vot împreună cu cele două proiecte introduse în vreme. Cine este pentru? În unanimitate și colegii mei. Proiectul numărul 1, proiect de hotărâre privind aprobarea studiului de oportunitate, modalitatea de atribuire în gestiune directă a regulamentului serviciului public de salubrizare a creditului de sarcini și a contractului cadru de delegare a gestiunii activității de măturat scolar, stropirea și întreținerea căilor publice, curățare și transport al zăpezii de pe căile publice și menținerea în funcțiune acestora pe timp de polei sau înghies către societatea Salubritem SSRL din subordinea Consiliului Local al orașului Credin. Avizat de comisie este necesar. Discuții dacă sunt. Domnul Budor, doamna Ruga. Doamna Ruga, prima dată, sigur. Profitând de aici și doamna director, știu că nu aveți utilaje pentru dezăpezire. Vreau să propun ca pe viitor primăria ar trebui să își achiziționeze astfel de utilaje. Utilaje pentru că ar fi mult mai simplu și ar fi în beneficiu orașului Huiedin. Vă luați angajamentul că o să fie realizate toate aceste lucruri? Da, normal. În moment trebuie să punem problema, nu luăm angajamentul. Să nu fie probleme. Acum problema oricum o să fie, că întotdeauna există. Nemulțumiri nu pot să... Dar să fie totuși în mare măsură să fie făcută. Că dezăpezirea e cea mai... cum
cumva mai sensibilă și neavând utilaje, un pic avem o temere. Păi acum deja ne-am uitat și acum l-am achiziționat, e târziu și nu sunt fonduri în momentul de față, dar ne-am uitat și la închiriat și la... se poate, sau este posibilă. Și încă o întrebare mai am. Modalitatea asta de atribuire, domnul secretar, este legală, nu? Este o societate la care noi suntem acționari bunici. Și se poate da... Regulă. Bun, eu am mai multe întrebări aici. Odată vă rog să-mi specificați exact la ce vă referiți când spuneți acolo curățarea și transportul zăpezii de pe căile publice și menținerea în funcție acestora pe timp de polești sau îngheți. Vorba și de drumurile care aparțin de administrația locală sau e vorba doar de trotuare? Dacă v-ați uitat pe documentații, sale se distingue partea carosabilă și trotuarele. Îs separate, sunt activități distincte. Curățarea zăpezii și transportul e o activitate în cadrul activității de salubrizare și combaterea poleiului este alta. Reformulez. Această responsabilitate o să vă aparțină, responsabilitatea de a curăța zăpada și de pe drumurile ce aparțin administrației locale sau nu? Sau se referă strict la aveți o anexă care spune ce străzi sunt exceptate. E vorba de 60 și de drumurile naționale. Bun, următoarea întrebare. Aveți momentul de față utilajele necesare pentru a face aceste lucrări, pentru că de iarna va fi aproape, mai este o lună, aproximativ, și o să avem zăpadă, sau peste 2 luni. Poate nu vom avea deloc zăpadă, dar dacă vom avea zăpadă în 2-3 săptămâni, aveți utilajele necesare pentru a curăța aceste străzi, aceste drumuri, pardon. Asta am vrea și o se vor închiria, bănuiesc. Bun, se vor închiria, mai sunt 3 săptămâni, o lună până vine iarna. Bănuiesc că dacă doamna își... Da, păi deja am cerut oferte. A cerut oferte, ok. Noi la începutul anului, dacă știți foarte bine, noi am venit cu un proiect pentru a achiziționa un utilaj multifuncțional, tocmai pentru a putea curăța zăpada. Dumneavoastră ați spus atunci că nu există motiv pentru care să cumpărăm acest utilaj, pentru că nu ar fi de ajuns, ar trebui cel puțin 2 utilaje. Noi am venit cu propunerea consiliului din partea USR-ului. Am venit cu această propunere a achiziționa din bugetul alocat pentru anul acesta un astfel de echipament. Dacă noi am fi cumpărat, în momentul de față, noi am avea utilaj cu care să îndeplinim, să ducem la îndeplinirea acestei lucrări. În momentul de față, noi nu avem utilaj și noi să dăm o lucrare la Salubrităm Serv din moment ce nu are utilajele necesare. Următoarea întrebare, care este o întrebare logică. Până acum, care firmă sau ce firme au îndeplinit aceste sarcini de a curăța zăpada și cealaltă sarcină cu măturatul, spălatul, sortirea și întreținerea căilor publice? Până în luna martie, aceste activități au fost separate. Măturatul se vedea separat, dezăpezitul separat. Din luna martie există obligativitatea, dacă ați văzut, toată legislația este nouă, de a nu mai da separat acest serviciu. Trebuie să fie împreună. Bun, puteți să ne spuneți cine a deplinit aceste sarcini până în prezent? A fost dat de către o firmă privată sau tot administrația locală s-a ocupat de aceste lucruri? A fost dat de privat. Dezăpezirea. Dezăpezirea. Da, și măturatul este... Și măturatul. La Salubrităm, are delegat. Dați voie, vă rog, să terminăm câteva întrebări foarte scurte și foarte la obiect. Bun. Asta înseamnă că firma respectivă nu va mai avea un contract, dacă urmează, că anunțez că acel contract a fost renuit în fiecare an, da? Cu firma care făcea parte de dezăpezire și curățarea căilor publice, menținerea funcțională și nu are nici acum contractul. Nu, anul trecut. Bun. Și atunci automat apare întrebarea dacă dorim ca să facem renuirea contractului cu acea firmă și în ce va consta acea renuire de contract din moment ce ei tocmai de acest lucru ar fi trebuit să se ocupe sau s-au ocupat, că n-am auzit zăpadă. Păi nu mai poți să faci... Acum, pentru că acum trebuie făcut la pachet. Măturatul cu dezăpezirea în același contract. Nu se pot face 2 contracte. O firmă respectivă nu cred că poate face măturatul. Din cauza asta se deleagă serviciul complet de dezăpezire plus... Bun. Peste câteva săptămâni o să discutăm despre contractul ce urmează să dat către firma care se ocupa de aceste lucruri, să vedem ce anume o să fie în caietul de sarcini. Mulțumesc. Nu va mai fi un nu mai poate fi, pentru că dacă acum nu poți să dai 2 contracte. Nu știu, poți să dai în fine, las tot să... Domnilor colegi, eu văd în felul următor problema. Deci dacă vrem să ajutăm această societate, care e parte integrată, de la care noi suntem 100% acționari, dacă dorim să o ajutăm,
De fapt, asta e discuția până la urmă. Da, da, da. Ca să se poată autofinanța, să poată să-și mențină și partea de, nu numai curățată, să poată funcționa și centrala. Și, de fapt, la urmă, eu așa văd ideea. Dacă e să ajutăm firma asta sau nu. Dacă nu o să aibă acest serviciu, nu o să poată funcționa cu așa. Eu zic că obligația noastră nu este... este... Te rog frumos, domnul, care face acest integritate. Iar legat de ce a spus colegul nostru cu utilajul, adică primăria să cumpere un utilaj, e o chestie, societatea să cumpere utilaje, e altceva. Dacă primăria cumpără un utilaj, trebuie să înființeze o societate în interiorul primăriei, care să aibă angajați și așa mai departe. Normal că societatea nu are cum să-și cumpere utilaj dacă nu are un contract. Nu? Cum să-și cumpere în primăvară Salubitermul, dau un exemplu, un imobil, când ei n-au un contract la ce să folosească utilajul. Eu cred că odată... Nu au un serviciu primit. Sigur. Sigur, acum dacă ei o să aibă acest serviciu, sigur că o să înceapă să se doteze utilaje cu timpul. Să încercăm să facem acest. Astăzi le dăm numai contractul. Nu au cum ei să-și cumpere din primăvară sau din vară utilajul. Noi dacă nu votăm să se dea contractul, și eu de acord să susținem firma Consiliului Local decât să... sigur că să se doteze. Să aveți în vedere că vor fi bunuri de retur. Adică vor fi bunuri de retur. Bunurile care le achiziționează societatea sunt ale primăriei. Da, nimeni nu a spus că nu, sau eu personal că nu sunt de acord. Am avut doar Am finalizat domnul Simplician. Da, da. Să-i dăm cuvântul și la domnul Santandrași. Da, eu vreau să întreb în acest caz, în caz dacă aceste servicii vor fi internalizate, cum putem să avem control asupra calității? Adică, ca să nu avem aceeași probleme ca și cu încălzirea, adică avem servicii, doar că nu putem să beneficiem de acestea. Există un plan de control a calității, unul responsabil pe cine putem să întrebăm de ce este sau nu este realizată această lucrare. În documentație, noi am propus să fie nominalizată de către dumneavoastră o persoană din cadrul primăriei care să se ocupe și să le dea de plată și pe situațiile de lucrări să facă efectiv verificările. Ar putea fi și domnul vice, persoana care să se ocupe în mod direct. Ați auzit? Cineva care va controla de aproape. Paula, nu vei interroga și în fața... Nu auzi de lucru. Să știe că va fi o persoană excepțională. Bună ziua! Noi am propus în documentație ca o persoană din cadrul primăriei să se ocupe în mod direct de controlul activităților care se vor realiza în cadrul acestui contract de delegare. Și spuneam că ar putea și domnul viceprimar să... Deci îmi asum eu verificarea lucrărilor efectuate. Verificarea este ok, dar o să fie responsabil așa de persoane că da, poate să facă față la acestor cerințe la cultură și pregătit pentru iarnă. Dacă ar exista un control destul de ferm, ar trebui să fie în regulă. Oricum, domnul vice de vină, așa, domnul vice, tocmai și-a asumat domnul viceprimar treaba asta. Și îl controla la 11 metri. Da, eu o să fiu inovativ, o să mă lăsăm, o să... Și dacă să mă Până când va achiziționa. putem să spunem la vot? Acum și-o putem să încheie. Cine este pentru aprobarea acestui? Din ce văd? Proiectul următor, aprobarea documentației tehnico-economică Faza Dali pentru obiectivul de investiție în modernizarea Parcului Tineretului Buietin, aprobarea indicatorilor tehnico-economice a obiectivului de investiție în modernizarea Parcului Tineretului Buietin, aprobarea devizului general a obiectivului de investiție în modernizarea Parcului Tineretului Buietin în valoare totală de 861.236 lei, aprobarea susținerii de la bugetul local al UAT-ului din contribuție financiare proprie reprezentând cheltuieli neeligibile în valoare totală de 305.574 lei, fără TVA. Așa. Și cu ducerea la îndeplinire se încredințează Direcția Economică, Compartimentul de Achiziții Publice, Compartimentul de Dezvoltare Grafică și Comunicare și Serviciul de Urbanism.
Comisia. Avizat favorabil. De nevoie de voturi pentru Discuții dacă sunt. Deci aici nu am apucat să citesc documentația. Ar vrea să întreb dacă acel proiect de reamenajare a parcului afectează terenul de fotbal, pentru că era vorba la un moment dat de faptul să nu se obțină venitul. Dacă nu afectează, înseamnă că este ok. Nu afectează terenul de fotbal, Deci doar nu, parcul. este vorba strict de parc. Strict de parcul. Și asta înseamnă și scena și închirierea scenei. Deci fără... Deci fără niciun... Partea de scenă nu intră, dar intră reamenajarea Se poate, se poate închiria scena în continuare, aduce venitul. Bine, atât, dar nu era... Păi acolo e vorba de alei, iluminat, bălcuțe... În ansamblu vine cu totul și de asta zic, doar ce se amenajează. Da, bine. Vreau să vin cu un amendament sau o propunere, vom discuta și cu doamnele de la... Acolo la aleile respective să încerce să se introducă în acest proiect și folia care să se pună sub pietrișul respectiv pentru a nu mai crește iarba pe alee și pe trotuare. Cum este acum, de exemplu. Deci unde e palatul, trebuie să fie folii din aceea de protecție. Nu crește smoturile foarte mari, dacă se poate... Asta trebuie să integrat în... Da, mi se pare pe fondul. Se poate, pentru că noi suntem la faza DALI, care nu este ultima etapă. Ultima etapă este proiectul tehnic și atunci se pot introduce. Cu două întrebare, că nu se pot genera venituri în această perioadă de 24 de luni de la începutul lucrărilor. În 5 ani. 5 ani. Ce scuze, nu mi-am scăpat detaliul ăsta. Întrebare vine mai mult pentru agenții economici care în perioadele de zilele orașului, de zilele călate, în perioada aceea ce se va întâmpla? Adică acele spații nu se vor mai da în chirie pentru că nu pot să genereze venituri. Am înțeles care e situația cu scena. Să vină gratis. O să primească gratis. Oricum, numai de zilele orașului au fost totdeauna incasație, zilele căleții au fost... Se poate gratis sau prin... E și interes ca să afle și... Se poate gratis sau prin sponsorizare sau prin... Pe următorii 5 ani. Și există soluția. Deci doar utilitățile. De-aia nu era acolo. Deci locul 1. Că vor avea acces la curentul, acum n-au avut. Aceea, deci le plătea. Alte discuții, dacă mai sunt? Supunem la vot. Cine este pentru? Ultimul proiect. Aprobarea implementării proiectului de modernizare a parcului tineretului Vierin de continuare proiectul, aprobarea ca cheltuielile aferente proiectului modernizare a parcului tineretului Vierin să fie prevăzute în bugetul local pentru perioada de realizare a investiții în cazul obținerii finanțării prin Fondul European Agricol pentru Dezvoltare Rurală potrivit legii. Aprobarea suportării cheltuielilor de întreținere și reparații în investiții în modernizarea parcului tineretului Vierin pe o perioadă de 5 ani de la data efectuării ultimei plăți în cadrul proiectului. Aprobarea numărului locuitorilor deservite de proiect, precum și caracteristicile tehnice ale proiectului, necesitatea și oportunitatea investiției sunt cuprinse în anexă, care este parte integrantă din prezenta hotărâre, anexa numărul 1, memoriul din partea prezidentului. Aprobarea desemnării domnului primar al orașului Vierin, dr. Mircea Moroșan, pentru relația cu AFIR în derularea și implementarea proiectului modernizare parcului tineretului Vierin. Aprobarea angajării finanțării sumelor reprezentând cheltuieli neeligibile aferente proiectului modernizare parcului tineretului Vierin de către orașul Vierin. Aprobarea și asumarea de către orașul Vierin angajamentului că proiectul modernizare parcului tineretului nu este și un generator de venit pe întreaga perioadă de implementare și de durabilitate a investiției, conform prevederilor legislației și ghidurilor specifice programului de finanțare. Cu ducerea la îndeplinire se îngrădițează direcția economică, compartimentul de achiziții publice, compartimentul de dezvoltare de orașele și comunicare și serviciul de urbanism. Este avizat, este nevoie de ordine. Discuții dacă sunt. Nu sunt, punem la vot. Cine este pentru? În unanimitate.